Nu știu, stai să facă vânt. Ia, mă, Bill. Ia, George, fă-te aici. Hai, care să dă de cel mai sus? Da, mă, încă. Cel mai de sus. Băi, poate facem în partea aia. Păi dar n-ai cum să prinzi, de să te dai de aici, mă. Ce frână a pus. Bleagă. Bă, dar e meserie rău ăsta. Ia, hai, mă, dă și mă. Că suntem Copii. la talibane. Mamă. George! Uite, mă, dacă n-ar fi fost crânguța aia, Te dădeai mai de sus. hai, mă. După ea, Nu poți, mă, nu, că aia îl mai și ține, dracu, nu știu dacă... Poți să și o tai. I love you, biță. Dani! Hai, Bill, hai, Bill. Ia. Hai, mai repede. Hai și tu. Dă-i. Eu uite, Bill, de unde să prinde, mă. E cel mai mic, dar să prinde de lângă cracă, de sus. Trage fula de mână! Ăla, de ce nu s-a prăvălit? Hai, mă, că ține-o. Hai, Bill, dă-i drumul la viață. Au dat seama. Oleu. Trebuie să mai tăie, mă. Dane! Ia, dă încoa, dă un pic. Mă urc cu piciorul aici. Păi du-te așa, o dată ușor. Nu are un să rupăm. A coborâ mult, bă. Mai coboară fie. Filmează! Vezi cum face? Dane! Ce e, mă? Da, mă, s-a rupt aia, mă. Ia, hai, mă! Băi, mă filmezi, bă, și pe mine. Hai și mă! Hai, mă! Mă filmezi! A, te-ai dat ca balega, mă. Vai, de tine, Simian. Dă-te, mă, mai de sus. Stai el, mă, de acolo, de la îmbinătură. Dane! Dane! Că acolo e riscant. Da. Stai, mă! Filmează-te! A, ăsta abia să dă, mă. Hai să mai temoasă. Ia mai caude, dar ține-te bine! Gata, oprește. Nu are un să ducă, mă, ăla. Gata. Unde? Oprește.